Salutare lumea și bine am zis eu, noi pe acest canal. O să mai o să vorbim puțin despre această plecare a lui Dan Petrescu de la CFR Cluj. Am văzut că a apărut acum câteva ore în presă că Dan Petrescu a plecat de la CFR Cluj și am zis să vă spun și vouă, pentru că poate nu ați văzut până acum. Vreau să spun că Dan Petrescu a plecat din mai multe motive, dar vreau să spun că totul a fost amiabil, gen nu a fost dat afară sau chestii de genul, din câte am auzit eu, dar nu știu, eu cred că Dan Petrescu a făcut cea mai bună treabă la CFR și cu jucătorii care i-a avut, chiar a făcut o treabă foarte bună. Și Bruxelles a plecat pentru că mai era la mijloc o clauză de reziliere de 2 milioane de euro, din câte am văzut și eu am citit puțin pe acolo. Și da, sper să mă auziți bine pentru că am o problemă la microfon. Nu știu ce să vă mai zic de Dan Petrescu, dar nu știu, să scrieți și voi părerea voastră în comentarii dacă credeți că a făcut chiar o treabă foarte bună la CFR Cluj. Adică a făcut o echipă foarte, foarte bună din ceea ce era CFR Cluj înainte, acum câțiva ani până să vină el la CFR. Și da, vreau să spun că v-am mai spus atât și vă mai repet, că nu a plecat, gen nu s-au certat sau ceva, n-a fost dat afară. Așa am auzit eu, acum nu știu ce spune alții mai departe, dar eu așa am auzit că a plecat pe cale amiabilă. Și da, cam acesta a fost videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi acolo un butonul de like și să vă abonați. Până data viitoare, toate cele bune, pa, pa!